Costel Postolache, candidatul Partidului Social-Democrat la funcția de primar al municipiului Petroșani, este susținut în cursa electorală de Liviu Dragnea, președintele formațiunii politice de la nivel central. Dragnea a venit la Petroșani, unde s-a întâlnit cu membrii PSD și a prezentat proiectele pentru localitate. Bună ziua! Vreau să vă mulțumesc pentru faptul că v-ați răpit din timpul dumneavoastră și ați venit să susțineți candidații la funcțiile de consilier local, consilieri județeni și la primar ai Partidului Social-Democrat. Vreau să mulțumesc domnului Nistor Laurențiu, care s-a bătut foarte tare ca să aducă conducerea partidului de la nivel central, aici la Petroșani, și vreau să vă spun că Valea Jiului în ultima perioadă sau la aceste alegeri a avut o atenție deosebită de la centru, prin venirea mai multor oameni din conducerea de la nivel central. Este o mândrie și o bucurie și vreau să-i mulțumesc domnului președinte Dragnea, pentru că din atâtea orașe, atâtea municipii în țara asta care își doresc ca dumnealui să vină să susțină acești candidati, a venit la noi în Valea Jiului, la Vulcan și la Petroșani. Vă mulțumesc și sper ca împreună, după data de 5 iunie, ca Hunedoara să devină puternică și Valea Jiului trebuie să devină puternică și numai împreună cu dumneavoastră putem să facem acest lucru. Vă mulțumesc! Bună ziua! Așa mult și bine am vorbit la Laurențiu Nistor, că nu mai rămâne decât să spun că sunt de acord cu ce a spus el. Nu o să vă țin atât de mult. Să încerc să spun câteva motive pentru care mă aflu astăzi aici, pentru care am venit în Valea Jiului, nu doar prima dată și nu o să fie nici ultima dată. Am avut o întâlnire și o discuție bună la Vulcan și mulțumesc domnului primar de la Vulcan pentru acea întâlnire și o discuție foarte sinceră și destul de aplicată despre situația în care se află Valea Jiului și situația în care se află oamenii din Valea Jiului. Discutăm de 140.000 de oameni care trăiesc aici și care, din păcate, majoritatea dintre ei au impresia pe care o spunea cineva la Vulcan, că ar fi orosiți. Noi n-am fost niciodată de acord cu această abordare și, cum spun noi, vorbesc de PSD, am fost mereu atacat și o să fim mereu atacat să sprijinim mineritul și sprijinim această zonă. Dar am făcut-o, o facem și o vom face în continuare, pentru că ni se pare o abordare crudă și cinică din partea celor de dreapta, care de câte ori au fost la guvernare, au avut un singur obiectiv. Cum să închidă minele, dar nepunând nimic în locul. Nu a venit niciodată o variantă să spună închidem minele într-un interval de timp. Pentru că nu mai vrea nu știu cine, dar nu a venit să spună ce se întâmplă cu oamenii de aici. Din ce să trăiască oamenii de aici. Din ce să se dezvolte această zonă. Am avut o discuție mai devreme, înainte să vin la această întâlnire, cu câțiva lideri de sindicate. Discuție destul de bună și care mi-au spus ceva care mi se pare îngrozitor. Și anume că actualul guvern tehnocat, ministrul de energie, nu știu cum îl cheamă, a constituit un grup de așa zis specialiști de care n-au auzit nimeni, care au făcut un plan pentru Valea Jiului. Să închidă minele, să mai rămână 2 mine, să rămână doar 2 grupuri. Unul la Nibia și de la Parășeni, și să trimită acasă oameni. Fără nimic. Și acest lucru se întâmplă într-un an de zile. Cine, normal la cap, cine care cunoaște cât de cât economia, care cunoaște cât de cât ce se întâmplă aici și cum funcționează acest sistem, se poate gândi că așa ceva este posibil. Dar poate se gândesc ei că mai au puțin de stat și dacă au cumva comandă de nu știu unde, să lase în urma lor cât mai multe eleve. Le-am spus celor de la sindicat că o să încerc să am o discuție cu premierul Cioloș. Încercăm să avem o discuție așezată, pentru că
aceste demersuri pot deveni chiar un atentat la securitatea națională. Pentru că independența energetică a României ține de securitatea națională. Asta chiar ține. Poate alte lucruri nu țin, dar asta chiar ține. Am vorbit de asemenea despre programe de dezvoltare pe care l-am construit, l-am implementat și în România, în 3.000 și ceva de localități, se întâmplă lucruri. Întâmplă adică investiții în infrastructura locală și românii încep să vadă că pot avea acces la un nivel de civilizație mai mare. Adică atunci când un guvern vrea și lucrează pentru oameni, găsește resurse, găsește și metode. Ceea ce n-am reușit să înțelegem până acum este de ce de câte ori a guvernat PSD-ul au fost găsiți bani și pentru dezvoltare, și pentru mărire de salarii, de pensii, și pentru sprijinit zone, așa cum este Valea Jiului. Iar când au venit ei la guvernare, știți bine că aveau aceleași cuvinte pe care le-a prezentat mereu și le știți cu toții și pe care nu vreți să le mai auzim. Nu sunt bani, tăiem salarii, tăiem pensii, înghețăm veniturile și austeritate. Poate nu știu ce să fac, sau poate și mai grav știu ce au de făcut și lucrează împotriva țării, împotriva națiunii, împotriva României. Este important pentru dumneavoastră să vă spun. Am anunțat pentru prima dată la Afgan, acum câteva ore, nu și dumneavoastră aici, PSD-ul lucrează și va fi un partid care va veni în toamnă cu un program, un plan integrat pentru Valea Jiului, distinct, cu sume alocate distinct în fiecare an în legea bugetului de stat pentru Valea Jiului. Pe de o parte, vă spunem cu toată tăria, nu suntem de acord să se echite mineritul în România, pentru că mi s-ar părea o prostire, o decizie foarte proastă, cu efecte negative pe care nu le poate cuantifica nimeni. Ca să rămâi fără o sursă de energie care îți poate asigura momente importante stabilitatea energetică, este o măsură împotriva interesului național. Spania, Italia și alte țări lucrează pe sistemul de mix energetic în care mineritul are o cotă nesemnată și funcționează foarte bine. La noi, oamenii ăștia vor să închide mineritul pentru că sunt interese foarte clare, trebuie să o spunem deschis. Pe de o parte sunt interese de a se aduce cărbun din afara țării, care înseamnă bani și pentru cei care îi vând și pentru cei care îi importă și pentru comisionari. Și pe de altă parte, ca la un moment dat, dacă va fi cazul România să devină dependent energetic de alte țări. Nu putem să cedăm la asta. Sper să găsesc înțelegere la premierul Cioloș, să avem o întâlnire, o discuție așezată și să facem un plan serios pentru ca Valea Jiului să funcționeze în continuare, iar de altă parte, în programul nostru de dezvoltare pentru soluții alternative, în paralel cu mineritul, să dezvoltăm infrastructura de aici, infrastructură necesară pentru alte afaceri și pentru alte tipuri de locuri de muncă. Sunt puțini oameni care, dintre cei care vorbesc de Valea Jiului, unii vorbesc la televizor, sunt specialiști și dau părerea, care au văzut, care au venit la aici. Și care știu măcar cât de frumoase sunt aceste locuri, cât de frumoasă este această zonă. Și cât de simplu s-ar putea dezvolta turismul aici, dacă s-ar realiza 2-3 lucrări de infrastructură care nu sunt foarte mari. La câte miliarde s-au furat sau distribuit în România, se făcea de 10 ori drumul până acum, drumul care să facă legătura cu Caraș și alte drumuri importante din zonă. În ceea ce privește alegerile din 5 iunie, vreau să aveți garanția că colegii noștri, candidații PSD, nu vin să vândă iluzii, nu vin să prezinte minciuni, nu vin să prezinte obiective care nu se pot realiza doar de dragul de a încerca să mai păcălească pe cineva în această campanie electorală. Ei vin doar cu un program care a fost analizat foarte bine, un program realist, cu obiective care se pot realiza și obiective care au ca țintă o viață mai bună pentru cei care trăiesc aici. Împăcat de acest program de care povestea și Laurențiu, un program care numai în 2015 a însemnat 20.000 de miliarde de lei vechi care s-a dus în comunitățile mici, în 2016 sunt 30.000 de miliarde de lei vechi, un program pe care nu au putut să-l oprească, pentru
motiv foarte simplu, este singurul program care funcționează, programul de duce. Ăla a fost un program care n-a fost făcut pe culori politice și a fost făcut să sprijine toate comunitățile, indiferent de culoarea primară. În schimb, ne-aș dori foarte mult ca la toamnă, sau după ce formăm nou guvern PSD, aici să fie primari PSD. Pentru că s-a dovedit că avem o colaborare mult mai bună și dezvoltarea ar fi mult mai coerentă. Au fost situații în țară, în anii trecuți, în care, din păcate, n-am putut să dezvoltăm anumite zone pentru că primari sau consilieri locali sau președinte de Consiliul Județean de la PNL sau PDL n-au putut și simplu să colaboreze cu guvernul nostru, blocând accesul la dezvoltare pentru comunități întregi. Mi-aș dori ca Hunedoara, într-adevăr, lucrurile să se schimbe. Este mult prea mult timp de când Consiliul Județean este condus prost, este condus în interesul unor grupuri, infrastructura județeană este foarte slabă și asta afectează foarte mult. Nu există aici, din păcate, un minim plan de dezvoltare coerentă pentru acest județ, care ar face ca cetățenii din Hunedoara să trăiască mai bine, să aibă acces la venituri mai mari și să poată să reprezinte pentru posibili investitori o zonă atractivă. Cred că Laurențiu Nistor ar putea fi un președinte de Consiliul Județean foarte bun, o echipă de consilieri care am văzut-o, care sunt oameni serioși, oameni responsabili care știu ce au de făcut. Și mi-aș dori totuși ca după 12 ani de zile Petroșanu să aibă un primar PSD. Un om pe care eu îl apreciez foarte mult, un om care are capacitatea ca împreună cu dumneavoastră, împreună cu echipa lui de consilieri, să facă din acest municipiu un oraș mult mai frumos, un oraș în care să-ți fie drag să fii și poate atunci când va fi primar se va gândi măcar la două lucruri care sunt destul de importante. Casa de Cultură a Sindicatelor să devină un edificiu care să dea accesul la cultură pentru cetățenii de aici și sala asta de la primărie, dacă mai facem o întâlnire cu unul viitor primar, să fie o sală în care, într-adevăr, să fie condiții mai bune și să puteți face întâlniri cu cetățenii mult mai așezate. Toți candidații noștri au obligația asumată prin statutul nostru și prin deciziile pe care le-am luat în conducerea centrală, ca periodic maxim la 3 luni de zile, fiecare primar în funcție, fiecare președinte de Consiliul Județean, să aibă discuții cu cetățenii, să le explice în ce stat a ajuns realizarea obiectivelor propuse și să, împreună cu dumneavoastră, să vadă ce mai poate fi adus în concluzie. Eu vă mulțumesc foarte mult. Vreau să aveți în continuare încredere în noi. Ceea ce mi-au zis oamenii la Vulcan și am garantat că așa se va întâmpla. Nu ne lăsăm, nu cedăm. PSD-ul are într-adevăr o foarte mare problemă la genunchi. Președintele PSD, Liviu Dragnea, îi susține pe toți candidații formațiunii politice în cursa alegerilor locale.